Acum poți comanda stickere mai ușor pe noul site stickered.com, unde poți alege din modele existente, încărca imagini ce vor fi transformate în stickere sau folosi chatul live pentru a configura împreună modelul dorit. Fiecare sticker costă 2 lei, este rezistent la apă și poate fi lipit pe aproape orice suprafață, iar dacă comanzi peste 50 de stickere, livrarea e gratuită. Ai linkul în descriere. Am spus mereu că orice băiat atunci când pleacă de acasă trebuie să aibă un ceas la mână. De ce? Pentru că eu cred că o ținută nu e completă fără un ceas, mai ales că atrage o grămadă de complimente. Astăzi vreau să-ți prezint colecția mea de ceasuri, pe care nu știu dacă o pot numi colecție pentru că sunt doar 6, dar cred că am un ceas pentru fiecare ocazie și vreau să ți le arăt și să spun povestea fiecăruia. Hai să vedem despre ce e vorba. Primul ceas pe care am să ți-l arăt este de fapt cel mai recent ceas pe care l-am cumpărat. Este un ceas elvețian de la firma Richelieu, așa se numește. Este un ceas full black cu zale pe care l-am cumpărat acum aproape 2 luni și este legat de o poveste interesantă, nu tocmai plăcută, pentru că după ce l-am cumpărat s-a întâmplat să am un mic accident cu mașina. Eram cu vărul meu de ziua lui, doar ce ieșisem din mall, și ne-am cumpărat amândoi câte un ceas, eu l-am cumpărat pe ăsta, tocmai ce ieșisem din mall și ne îndreptam câte mașină și un băiat care doar ce luase permisul voia să plece, să iese din parcare, doar că a dat puțin prea mult în spate și mi-a lovit bara față. Între timp am rezolvat mașina, totul e bine, doar că ziua în care am cumpărat acest ceas nu e cea mai bucuroasă. Este cel mai scump ceas din colecția mea, am dat 600 de lei pe el și pentru unii s-ar putea să nu pară mult pentru un ceas, dar comparativ cu alte obiecte vestimentare pe care le cumpăr eu, este mult, crede-mă. Adică n-aș da niciodată 600 de lei pe un tricou sau pe o pereche de blugi. Ăsta e un ceas pe care îl port cu haine închise la culoare și l-am cumpărat special pentru asta. Pe următorul ceas îl am de și mai puțin timp decât pe cel negru, doar că pe ăsta nu l-am cumpărat. L-am primit cadou de la iubita mea de ziua mea. De aceea este foarte special pentru mine. Este un ceas auriu cu curea neagră și cadran alb de la Pierre Cardin. M-a nimerit perfect cu acest cadou pentru că mie îmi plac foarte mult ceasurile și cred că e unul dintre cele mai bune cadouri pe care le-am primit. Aviz fetelor care caută să cumpere ceva pentru iubit sau pentru un prieten de ziua lui. Este un ceas smart casual pe care l-aș purta cu o cămașă sau cu ceva puțin mai elegant. Nu chiar cu un costum, dar în zona aia de eleganță. Mai departe avem un ceas de la firma Matteo Ferrari și deși sună scump, este de fapt cel mai ieftin ceas pe care îl am. Am dat cam 150 de lei pe el. L-am luat pentru că este un ceas casual care poate fi purtat în timpul activităților zilnice și pentru că are cadran roșu. Am vrut un ceas mai colorat care să meargă cu ținutele mai colorate, dar nu l-am mai purtat de ceva vreme și văd că i s-a dus bateria. Trebuie să mă duc să o schimb. Mai departe avem un ceas foarte special pentru că l-am purtat la majoratul meu. Este cel mai mare ceas din colecția mea și este un ceas elegant care poate fi purtat și cu un costum. E de la firma Q&Q. Cei care se mai pricep la ceasuri știu că e o firmă care comercializează ceasuri nu foarte scumpe, de asta am dat 200 de lei pe el, dacă mi-aduc bine aminte. Dar firma asta face ceasuri destul de bune pentru cei care sunt cu bugetul limitat, de aceea dacă cauți să-ți cumperi primul tău ceas, îți recomand firma Q&Q. Așa cum am spus, acest ceas l-am purtat la majoratul meu și îmi trezește amintiri frumoase, pentru că sincer, a fost o seară pe care nu o să o uit niciodată. Dacă ești curios să afli ce s-a întâmplat acolo, am pe pagina mea de Instagram un reper special cu story-uri de la majoratul meu. Poți să intri pe Instagram-ul EddieAdvice, să dai un follow acolo pentru că nu mă supăr. Și intră acolo la repere dacă vrei să vezi ce s-a întâmplat la majoratul meu. Următorul ceas este cel mai excentric ceas pe care îl am eu în colecție. Este un ceas full alb de la Armani Exchange. Am dat pe el la fel ca pe cel negru 600 de lei. Am cumpărat acest ceas înainte de Revelion 2020 și e destul de amuzant pentru că e un ceas sportiv, să spun așa, adică poți să-l porți cu haine mai lejere. Și spun că e amuzant pentru că la Revelion eu am fost singurul care s-a îmbrăcat mai casual, mai lejer, pentru că toți prietenii mei au venit fie la cămașe, fie la costum și eu eram acolo gen ok, nu știam că mergem la nuntă, adică era un restaurant, mergeam la restaurantul unui hotel
Și nu m-am gândit că e un eveniment chiar atât de formal. Dar mă rog, a fost frumos și atunci la Revelion. Și acest ceas este puțin diferit de restul pentru că, nu știu dacă se vede, e făcut din cauciuc. Și cureaua și corpul ceasului sunt din cauciuc, nu sunt din piele sau metal. Iar la ceasurile din cauciuc există o anumită problemă. Are striații pe aici, prin care intră praful și e foarte greu să îl cureți. În rest are imprimeuri pe aici pe cadran, tot felul de scrisuri, de aceea este un ceas perfect pentru o ținută sportivă, de streetwear. Și ultimul ceas pe care l-am este unul de la Tommy Hilfiger, pe care am dat 350 de lei la reducere. La fel ca cel pe care l-am primit cadou, este un ceas auriu cu cadran alb și curea neagră. Îl pot purta cu o ținută casual sau smart casual, nu este chiar un ceas de costum. Îl am de un an, l-am cumpărat cu o lună înainte să plec la București la facultate, numai că n-am mai plecat. Dar este ceasul pe care îl port cel mai des pentru că este foarte versatil. Se poate purta cu foarte multe chestii. Le țin pe toate în această cutie care e foarte tare pentru că te face mult mai organizat. Doar deschizi cutia, iei ceasul și ai plecat. Nu mai stai să cotrobăi după el ca să-l găsești. Cam aceasta este colecția mea de ceasuri, nu foarte mare. Am avut și alte ceasuri înainte, doar că unele s-au stricat, s-au zgâriat și așa mai departe. Lasă un like dacă ți-a plăcut acest video și scrie-mi în comentarii ce videoclipuri ai vrea să mai vezi legate de mine, de viața mea. Da, oamenii, acesta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut și v-a fost de ajutor, vă rog frumos să-l distribuiți mai departe, să vă abonați, bineînțeles, dacă n-ați făcut-o, să lăsați un like și, bineînțeles, să-mi dați un follow la Edvice pe Instagram, unde puteți, bineînțeles, să-mi adresați orice fel de întrebare legată de viața voastră personală, iar eu voi încerca să vă ajut. De asemenea, dacă ai o problemă urgentă și ai nevoie de ajutor, poți apăsa butonul alătură-te de mai jos și vei primi numărul meu de telefon, unde mă poți suna sau îmi poți trimite mesaj și îți voi răspunde în aceea zi, spre deosebire de Instagram, unde răspund mai greu, cam după 2-3 săptămâni. Și acestea fiind spuse, eu am fost Edvice sau Edi și până data viitoare, nu uita, pune eu reușită, nu rateu, pa, pa!